Bună seara tuturor și bine ați revenit în a cincea noastră zi din săptămâna de îndrumare. Așa cum ați observat, în luna septembrie ne-am ocupat de sistemul imunitar și cum ne ocupăm noi de el din punct de vedere holistic. În această seară am trei invitate minunate, cărora le mulțumesc că au acceptat invitația noastră, care ne vor vorbi despre experiențele lor personale, cum abordează ele acum, după ceva vreme, după ce folosesc uleiurile esențiale de ceva vreme, cum abordează ele acum partea asta de imunitate sau, practic, sănătatea lor de zi cu zi. Anca este pe drum, dar a acceptat să ne fie alături, așa că am să o las pe ea să ne prezinte întâi experiența ei personală, după care am să le introduc și pe celelalte două invitate ale mele. Anca, mulțumesc foarte mult că ne ești alături. Am să te rog frumos să te prezinți și să ne spui cam de cât timp folosești uleiul și, bineînțeles, experiența ta personală. Bună, Sorina, fetele, mersi mult de invitație. Sper să nu pierd semnalul, să se întrerupă. Așa, sunt Anca Po, de mă știți. Am început folosirea uleiurilor în urmă cu 8 ani de zile. Mai serios, aș putea să spun că nu mai prea întâlnim provocări serioase de sănătate și ne susținem așa de bine și toamna cu OnGuard, pastiluțele, Beatles-ul pentru cel mic, dar se pare că de anul acesta adoră și el pastilele de OnGuard, nu Beatles-ul, sau gelul. Merge foarte bine. IQ Mega ne ajută destul de mult. A fost o mică provocare în încercarea de a administra uleiul de pește, dar se pare că cu IQ Mega am avut succes să facem câte o cură. Probioticele și vitaminele de la Z, masticabile, chiar le ador fiica mea cea mare. Și ce să mai spun? De la difuzare la internul leială, cu simfoniile ne susținem pe perioada acută și între. Cam așa funcționează la noi. Medicamente alopate nu mai avem. Au expirat așa încet pe rând și s-a înlocuit locul lor cu uleiurile. Cam cât a durat, te auzim un pic, eu știu că ești în trafic, cam cât a durat partea asta, ai zis că le folosești de ceva ani, cam cât a durat tranziția între a trece mai mult pe partea naturistă decât... Mai puțin de un an. Mai puțin de un an. Super! Pentru că sunt persoane care au încă nevoie de confirmări, să zicem, și tranziția asta se duce foarte, foarte mult. Dar dacă tu ai văzut în cadrul familiei tale rezultate rapide, eu chiar mă bucur. Da, chiar mai rapide, sănătoșire mai rapidă și îmbolnăvire din ce în ce mai rară, așa, simptome din ce în ce mai rare, mai slabe, nu mai au același impact asupra copiilor, în principal, că ei erau cei care mergeau totul.
Să înțeleg că acum nu aveți provocările astea de toamnă sau de început de școală. Cel mic am avut, Surina, cel mic am avut o mică provocare, să zic așa, dar nu ne-a ținut o săptămână, de 2 zile, fără febră, o duse, câteva zile duse, să zic că a ținut 4-5 zile, dar rapid s-a trecut dintr-o extremă într-alta, de la un simptom la altul. La o durere în gât, bombonelele Ungard el nu le acceptă, în schimb acceptă soft gel-ul Ungard. Am făcut și câte o simfonie în fiecare seară, de pe o zi pe alta. Deci a fost o chestiune de asta acasă, de a ne răsfăța, să zic așa, decât să bolim, cum făceam altă dată. Super! Eu chiar mă bucur. Îți mulțumesc tare, tare, tare mult că ai acceptat să fii alături de noi, chiar dacă ești în trafic, chiar dacă nu ai avut un semnal nu atât de bun, dar eu personal îți mulțumesc pentru că ai deschiderea de a împărtăși experiențele tale cu cei din jur și asta este foarte, foarte important, pentru că nici nu știi cât de mult face pentru la început o mămică care este încă în partea asta de frică și nu numai. Cred că partea de emoțional, cel puțin... Încet și cu răbdare. Nici noi nu am renunțat niciodată, ne-am puternicit, să spun așa, pe parcurs. În momentul în care la început n-am reușit să gestionăm, da, am contactat, am medicat specialistul copiilor, dar au fost din ce în ce mai rar și ei știu, amândoi și medicul specialist al lor și cel de familie, că folosim uleiuri esențiale, suntem chiar susținuți de ei și nu i-am mai vizitat în ultima perioadă de foarte mult. Să spun așa, ne mai auzim la telefon și atât. Ați rămas prieteni, să înțeleg. Da. Păstrați legătura. Asta e bine. Un ulei în funcție de necesitate. Uleiul pe difuzat, pe lângă, până una alta, până vor intra și ei în lumea noastră. Exact. Încă o dată, mii de mulțumiri, Anca, că ai fost alături de noi. Îți mulțumesc tare mult că ai împărtășit experiența ta cu noi. Eu te aștept și cu alte experiențe și în alte seminarii. Drum bun în continuare și sper să rămâi să ne urmărești în continuare, bineînțeles. Nicoleta, o altă persoană dragă mie, care în sfârșit a acceptat invitația de a ni se alătura. Eu tare bucuroasă sunt că o avem alături. Dacă vrei, Nicoleta, pregătești niște slide-uri pentru noi și dacă vrei să le și pui. Mulțumesc, Sorina, pentru invitație. Cu mare drag. Sper că ceea ce am eu de transmis astăzi să aibă sensul urechilor care au de auzit. Eu n-am să dau nicio rețetă, pentru că din punctul meu de vedere nu este o rețetă sau o experiență una singură sau o rețetă clară pentru... Cu toții suntem diferiți și cu toții avem nevoi diferite și emoții diferite trăim și cu toții le luăm într-un mod mai... la un nivel mai diferit de gravitate, practic, indiferent de situația care ne se întâmplă, o procesăm diferit în funcție de starea noastră la momentul la care se întâmplă. De asta și zic pentru că imunitatea, din punctul meu de vedere, este echilibru între trup, minte și suflet. Am pregătit aici niște slide-uri, ceea ce mi-am propus ca să vă spun astăzi, într-un fel de cuprins aici, este un citat
în ziua în care m-am iubit cu adevărat, ăsta chiar am să vreau să vi-l citesc și sper că va avea și pentru voi legătură cu ceea ce discutăm astăzi. Vom discuta despre imunitate ca libertatea noastră, practic. Iarăși, pe parte de nutriție, aș vrea să subliniez efectul antioxidant al uleiurilor esențiale, folosind scara ORAC, acolo o să vedeți să facă prin valorile de la scara ORAC să vede exact care sau potența uleiurilor esențiale comparative cu alimentele. Oricât am vrea noi să avem alimentația sănătoasă, naturală și așa mai departe, efectul antioxidant al uleiurilor esențiale este net superior pe partea asta. Și, de asemenea, doTERRA susține starea de bine prin programele sale de nutriție. Programul Symphony of the Cells, cu siguranță ați auzit despre el și aș vrea să-l menționez și aici, pentru că este un plus pe care îl putem face pentru noi înșine. În primul rând pentru starea de bine și apoi și în situațiile provocatoare pe care le putem întâlni. Așa, ia să vedem aici. Deci textul ăsta. În ziua în care m-am iubit cu adevărat, am înțeles că în toate împrejurările mă aflam la locul potrivit, în momentul potrivit. Și atunci am putut să mă liniștesc. Astăzi știu că aceasta se numește stimă de sine. În ziua în care m-am iubit cu adevărat, am realizat că neliniștea și suferința mea emoțională nu erau nimic altceva decât semnalul că merg împotriva convingerilor mele. Astăzi știu că aceasta se numește autenticitate. În ziua în care m-am iubit cu adevărat, am încetat să doresc o viață diferită și am început să înțeleg că tot ceea ce mi se întâmplă contribuie la dezvoltarea mea personală. Astăzi știu că asta se numește maturitate. În ziua în care m-am iubit cu adevărat, am început să realizez că este o greșeală să forțez o situație sau o persoană cu singurul scop de a obține ceea ce doresc, știind foarte bine că nici acea persoană, nici eu însumi, nu suntem pregătiți și că nu este momentul. Astăzi știu că asta se numește respect. În ziua în care m-am iubit cu adevărat, am început să mă eliberez de tot ceea ce nu era benefic. Persoane, situații, tot ceea ce îmi consumă energia. La început, rațiunea mea numea asta egoism. Astăzi știu că asta se numește amor propriu. În ziua în care m-am iubit cu adevărat, am încetat să-mi fie teamă de timpul liber și am renunțat să mai fac planuri mari. Am abandonat megaproiectele de viitor. Astăzi fac ceea ce este corect, ceea ce îmi place, când îmi place și în ritmul meu. Astăzi știu că asta se numește simplitate. În ziua în care m-am iubit cu adevărat, am încetat să mai caut să am întotdeauna dreptate și mi-am dat seama că cât de multe ori m-am înșelat. Astăzi am descoperit modestia. În ziua în care m-am iubit cu adevărat, am încetat să retrăiesc trecutul și să mă preocup de viitor. Astăzi trăiesc prezentul, acolo unde se petrece întreaga viață. Astăzi trăiesc clipa fiecărei zile și asta se numește plenitudine. În ziua în care m-am iubit cu adevărat, am înțeles că rațiunea mă poate înșela și dezamăgi. Dar dacă o pun în slujba inimii mele, ea devine un aliat foarte prețios și toate acestea înseamnă să știi să trăiești cu adevărat. Cuvinte spuse de Charles Chaplin. Mie mi se pare grăitor felul în care poate ar trebui, poate n-ar trebui, fiecare cum consideră. Eu îi văd legătura acestui text cu ceea ce discutam noi legat de emoții ieri, zilele trecute și astăzi, cu stima de sine și cu să ne iubim pe noi, practic, în primul rând. Acum am găsit la un moment dat un articol legat despre imunitate și spunea ceva de genul ăsta. Denumirea de imunitar vine de fapt din latinescul immunis, care înseamnă liber, curat. Acum, de când s-a schimbat cu sistem de apărare a organismului și de la libertate la sistem de apărare a organismului, nu se știe în timp. Și tot în articolul respectiv era făcută cumva o analogie cu un copil care învață să înnoate.
în momentul în care se lasă liber, în momentul în care este frică și se agită, se zbate în apă, e clar că nu reușește să se liniștească și să învețe să înoate, dar în momentul în care se lasă dus de apă sau în voia apei, plutește pe apă, atunci învață și să înoate și prinde încredere și e mult mai ușor așa. Și iarăși discutam mai devreme de copii. Păi, copiii în momentul în care se duc la grădiniță își pierd libertatea. Își pierd libertatea, nu pot să se mai exprime liber, așa cum fac cu cei de acasă, cu părinții. Nu pot să se miște în voie, trebuie să stea într-un singur loc. Nu au voie sunt constrânși cumva, deci practic nu mai au libertatea aceea pe care o au acasă. Și atunci apar și dureri în gât că nu se pot exprima, apar și situații pe care nu le pot digera foarte bine și atunci apar probleme digestive și tot așa. Deci, practic, și asta ține tot de o libertate. Așa cum libertatea este o stare interioară ce ține de fiecare în parte. Ce înseamnă libertate și fericire pentru mine nu neapărat e ceea ce înseamnă pentru tine sau pentru oricine altcineva. Iar cel mai aprig dușman al imunității noastre sunt emoțiile noastre și cele mai bune medicamente sunt iertare și iubire. Iar uleiurile esențiale ne ajută să identificăm unde avem de lucrat cu noi înșine. Un organism cu imunitate ridicată, aici aș spune cu imunitate ridicată sau cu o vibrație înaltă, nu se contaminează cu agenți patogeni pentru că se află la niveluri diferite de vibrație și atunci organismul cu o vibrație înaltă este mult mai rezistent la ceea ce vine în jur. Foarte puțină lume știe că 80% din imunitatea organismului este concentrată la nivel intestinal, iar echilibrul florei intestinale este deosebit de important pentru menținerea bunei funcționări a sistemului imunitar. Așadar, intestinul subțire joacă un rol esențial în sănătatea noastră, deoarece flora intestinală, atunci când este perturbată, produce consecințe negative în tot organismul. Lucrurile astea noi deja le-am discutat și ieri și în zilele anterioare legate de imunitate, însă țin să subliniez totodată, pentru că de multe ori am persoane care vin, am o eczemă, cum fac? Cum o rezolv? Că e o chestie de imunitate. Imunitatea scăzută, stres. Păi zic, problema nu e la eczemă, la suprafața pielii, problema e la sistem digestiv. Și acolo ar trebui lucrat. Și e destul de greu ca să explici omului, păi da, mi se vede pe piele, de unde e din interior. Și atunci, da, într-adevăr, flora intestinală influențează în mod direct sănătatea sistemului digestiv. Și este influențată ea însăși în mod direct de alimentație. Vestea bună este că pentru reabilitarea intestinală putem reconstrui flora intestinală, ceea ce înseamnă că putem restabili un sistem imunitar puternic. Aici un rol important îl are alimentația, iar doTERRA vine cu programul de detoxifiere de 30 de zile, pe care, desigur, fiecare dintre noi îl poate adapta la nevoile personale. Acesta este programul și îl găsiți ca și kit complet Cleanse and Restore. Am să încerc să atașez imaginea asta într-un comentariu la live-ul de astăzi ca să fie la îndemână. Așadar, aici scrie, de exemplu, 30 de zile, la început câte o capsulă din fiecare. Evident, fiecare își adaptează după nevoile corpului său. Fiecare, și de asta este important, mă gândesc să ne învățăm să ne ascultăm corpul. E foarte important, pentru că în momentul în care, nu știu, ai o alergie sau ceva și iei un singur Terazyme în condițiile în care nu este suficient pentru corp, e clar că ai să spui că ai să vezi că nu are efect și spui că probabil nu sunt bune produse. Ideea este că trebuie adaptat la nevoile
la nevoile fiecăruia. Aici am făcut sper să pot da mai mare, să puteți vedea valorile. Scara ORAC măsoară capacitatea antioxidantă a unei substanțe. Cu cât este mai mare valoarea ORAC, cu atât puterea antioxidantă este mai evidentă. Valorile ORAC ale uleiurilor esențiale le-am trecut aici, iar ca și alimente cu valoare antioxidantă mai mare aici. Antioxidanții reprezintă un complex de elemente nutritive, vitamine și minerale și enzime care reduc efectele toxice ale radicalilor liberi. Dacă găsește cineva o variantă să stea deoparte de radicalii liberi, să-mi spună și mie, că îi avem peste tot. Îi avem peste tot și, din păcate, nu... Poate în vârf de munte, nu știu, dacă ne mutăm într-un vârf de munte, poate avem șanse să avem mai puțin la îndemână. Antioxidanții împiedică oxidarea celulelor care are loc sub influența factorilor externi, dar și din cauza îmbătrânirii. Antioxidanții fortifică sistemul imunitar, reduc riscul de cancer și previn apariția infecțiilor. Am să măresc un pic aici și sper să se vadă. Nu știu, să-mi spuneți voi dacă se vede sau nu ca și valoare. Se vede, Sorina? Așa. Cuișoarele, uleiul de cuișoare are valoarea cea mai mare ca și putere antioxidantă pe care o putem avea la îndemână. Și mulți dintre noi îl avem în casă. Adică vă dați seama cu cât ce minunăție avem noi, ce bogăție avem noi la îndemână, practic. Celelalte, deci valoarea la cuișoare este de 1.078.700 valoare ORAC, comparând cu, nu știu, pudra de cacao neprocesată 26.000. Diferențele sunt enorme, din punctul meu de vedere. Clariseigiu, iarăși, sunt 221.000. Mușețelul german 218.600. Iarăși valori foarte mari comparativ cu alimentele. Alimentele sunt 4-5 cifre, dincoace sunt 6-7, deci valori considerabile mai mari. Deci de asta zic că puterea în sticluță este extraordinară în momentul în care le folosim. Tot s-a discutat și pe grup, și pe chaturile de suport, și pe în discuțiile anterioare despre protocoalele Symphony of the Cells. Aplicațiile care susțin sistemul de apărare al organismului sunt ID, C2. ID este aplicația pentru infecțios, așa este tradus în românește, dar în engleză este ID. C2, aplicația digestivă, celular, limfatic, maxim, solar, purpose și multe altele. Iar Boyd Truman, autorul Symphony of the Cells, recomandă folosirea constantă a suplimentelor Lifelong Vitality, Terrazim și citrice pentru susținerea organismului. În momentul în care îl întrebi pe Boyd Truman de un protocol pentru o anumită situație pe care o poți avea, astea sunt primele pe care le recomandă. Lifelong Vitality, Terrazim și citrice. Deci nu începe o recomandare fără astea. Aici avem un protocol elaborat tot de Boyd Truman. Se numește 4 Weeks to Wellness, 4 săptămâni pentru starea de bine. Sunt protocoalele din Symphony of the Cells. Un grafic pe care îl putem folosi de alternat aplicațiile și nu este neapărat pentru o provocare anume, ci pur și simplu să dai un restart organismului. Dacă folosești Symphony of the Cells în ordinea asta, practic îți dai un restart al organismului. Având în vedere că Cleanse and Restore, eu cel puțin îl folosesc de 2 ori pe an, în primăvară și toamnă, așa și
aplicațiile astea de 4 Weeks to Wellness, tot așa le folosesc, cel puțin primăvara și toamna. Nu încerc să le fac pe amândouă în același timp. Într-o lună am să fac Cleanse and Restore și în luna următoare Symphony of the Cells cu 4 Weeks to Wellness. Dacă folosim uleiurile esențiale pe post de tratament, doar schimbând instrumentul de la alopat la ulei, nu o să fie mari rezultate. Pentru că nu sunt. E important să vedem și ce din noi a adus situația respectivă ca și provocare în viața noastră. Trebuie să ne analizăm, să vedem ce vrea să ne spună corpul prin manifestarea respectivă. Uleiurile esențiale nu vindecă absolut nimic, ci doar susțin corpul în procesul de vindecare. Schimbarea trebuie să fie conștientă din interiorul nostru. Emoții, trăiri, gânduri, ele sunt cele care ne creează realitatea. Ce facem cu ele? Nu te mai uita la analize sau uite-te întâi în viața ta și vezi unde poți să îmbunătățești sau unde este nevoie să îmbunătățești sau să faci niște schimbări. Uleiurile esențiale doar ung încheieturile sufletului ca să ne poată șopti mai bine unde trebuie să lucrăm cu noi înșine. Aici vroiam să vă aduc un reminder așa pe final de zi, pe final de lună, pe final de final și totuși mai aveți timp. Cei care încă nu aveți un cont, puteți beneficia de produsele lunii acestea, puteți beneficia de un plus valoare comenzii voastre de aproape că 200 de euro ies. 194. Dacă vă faceți înscrierea cu cel puțin 200 de PV prin programul Diamond Club. Evident, și celelalte, iarăși, dacă e o înscriere de 150 de PV, primiți cadou un Diblu Stick. O comandă minimă de 200, primiți cadou aceste 3 produse Diblu, care cred că niciodată nu avem în plus în casă. Mereu sunt de folosit și la îndemână. Diblu și Copaiba, iarăși dacă faceți înscrierea prin programul Diamond Club, cu o comandă de minim 200 de PV, iar turmericul este în promoție încă luna aceasta cu 10%. Luați legătura cu îndrumătorul vostru, persoana care v-a adăugat pe grup și dacă sunteți hotărâți să profitați de această ofertă, faceți-o. Am ajutat pe cineva zilele trecute să-și facă o înscriere, numai ca să vă dau un exemplu. S-a înscris cu kitul Home Essential, a plătit 298 de euro, incluzând transportul, și pe lângă kitul respectiv primește și aceste produse care sunt în valoare de 200 de euro. A plătit jumătate, practic. Nu chiar jumătate, dar în fine. Bonusul este consistent. Cel puțin, eu nu știu, de când m-am înscris eu acum 4-5 ani aproape, de când m-am înscris eu nu cred că am văzut așa avantaj, cel puțin la înscriere. Iar produsele Diblu, am zis, niciodată nu ai suficient în casă. Mereu le folosești și mereu nu știu cum ar fi casa fără Diblu. Și cam atât am avut eu să vă spun. Sper că a avut sens. Pentru mine are, dar nu neapărat și pentru ceilalți. Așa că sper să vă fie de folos informațiile oferite. Nicoleta, vreau să te întreb rapid așa. Ai specificat că ești în doTERRA de 4-5 ani. Cam cum era viața ta înainte și cum e viața ta acum? Că este foarte important pentru cei care până la urmă hotărăsc să intre în lumea asta a uleiurilor, să știe de la cei care le folosesc de ceva vreme, cam cum era, care e diferența? Cred că decizia de a achiziționa un kit
A fost prima decizie pe care am luat-o așa, cu tot sufletul, fără să mă gândesc, fără să am îndoieli, fără să-mi dea cineva multe detalii. Am simțit cu inima că da, vreau și pot și să-mi iau kitul respectiv. Ăsta este, cred că, prima decizie pe care am luat-o fără să stau prea mult pe gânduri. Eu sunt balanță. Eu le cântăresc până când le elimin pe toate și nu mai fac nimic. Adică ideea că faptul că am luat kitul la momentul respectiv a zis ceva, iar faptul că am mers în continuare în fiecare lună. N-am luat în fiecare lună câte puțin, atât cât aveam nevoie. Am încercat să folosesc programul RP, pentru că ce e gratuit e binevenit. În lunile în care nu am reușit sau din diverse motive poate nu am reușit să folosesc, să-mi iau produs pentru programul RP, să am produsul gratuit, produsul lunii, am făcut măcar comandă minimă pentru a menține punctele de loialitate și avantajele programului respectiv. Deci se poate și așa. Însă încerc să merg pe promoția cum e. Că dacă vine, de ce să nu le iau? De ce să nu le luăm? Să le folosim. Ele, într-adevăr, din dulap, din sertar, nu ne ajută. Produsele astea. Dacă stau în dulap, stau în sertar și sunt folosite din an în pași, din când în când, stai să văd dacă mă doare gâtul, le folosesc, dacă nu este suficient. Nu este suficient. Acum a căzut copilul la școală și a făcut o tăietură așa, pe cap, era mărișoară, de vreo 1 centimetru mărime, că să mă duc la spital. M-am dus la spital, a pus stitches, cum zici? Copci. Așa. Mă scuzați. Așa. Și a venit acasă, i-am dat sticluța cu lavandă, poftim, pune. Și acum știe, se duce singură și își pune. Când ne-am dus să scoată copcile, păi da, stai un pic, că nu mai e ce, s-a legat foarte bine, s-a prins foarte bine, le-a scos într-adevăr, că erau metalici, dar pielea s-a refăcut singur. Sau te scoate o altă situație, așa, ca nu neapărat legătură cu imunitatea, deși ar putea fi. M-au chemat iarăși de la școală într-o zi, păi veniți să o luați pe Maria, că nu se simte bine, că o doare burtica, că mi-am luat sticla de Zengest în mână și m-am dus la școală, evident. M-am dus la școală, i-am dat să miroase, până a ieșit de pe poarta școlii, era veselă și nu mai avea nimic. Am zis, hai, mergem în parc? Mergem în parc. Și gata. Cam astea sunt experiențe de genul ăsta. Adică în momentul în care ai la îndemână ce-ți trebuie și chiar dacă nu știi ce-ți trebuie, folosește intuiția. Până când te înveți ce și cum. Da, citești experiențe pe grup. Experiențe pe grup uneori, apropo de experiențe pe grup împărtășite, uneori găsești 10 rețete, protocoale sau 10 rețete, să le zic așa, combinații de uleiuri pe care persoanele le-au folosit. Dar asta nu înseamnă că sunt neapărat și potrivite pentru tine. Nu știi ce să alegi. Folosește intuiția de acolo. Uneori mai puțin e mai bine. Câte un pic. Folosiți difuzoarele ca să meargă continuu, dar să meargă regulat în fiecare seară, în fiecare zi, cel puțin pentru copii extraordinar. Să meargă un difuzor. Da. Și cam asta. Atât am avut să spun. Dacă mai sunt întrebări. Sesiunea de întrebări o să o păstrăm după ce terminăm înregistrarea pe Zoom, Nicoleta, dacă nu te superi. Eu îți mulțumesc tare mult că ai specificat de partea asta de cam cât de sunt ele puternice comparativ cu ceea ce mâncăm. Și pentru că mi se pare foarte important, așa cum ai zis și tu, nici nu știm ce minunății avem în casă. Exact. Eu îți mulțumesc încă o dată pentru prezentare și pentru lucrurile noi pe care tu le-ai împărtășit. Sunt sigură că mulți dintre noi nu știam de partea asta de 4 săptămâni să folosim simfoniile, iar cei care știam poate ne le-a reamintit.
Eu acum am să o prezint pe Elena. Elena Panici este cu noi în această seară și mulțumesc și ei că ni s-a alăturat și vrea să împărtășească și ea cu noi experiențele ei. Cât își mai aduce aminte din ele, pentru că în momentul, așa cum discutam și înainte, în momentul în care începi să folosești uleiurile esențiale, ai o stare de bine mai tot timpul și atunci tu crezi că nu mai ai experiență, dar totuși ele se întâmplă. Elena, îți mulțumesc încă o dată și abia aștept să ne împărtășești experiențele tale. Da, bună seara, mulțumesc și eu pentru invitație. Mă numesc Elena Panici, pentru cine mă cunoaște. Sunt mamă, unică și femeie. Tu ziceai acum să nu mai amintesc experiențele. Astăzi mă gândeam, oare cu ce să încep? Da, deci, într-adevăr, chiar azi mi-am amintit m-am dus așa în copilăria mea, încă eu sunt încă din generația care am trăit descolți în fiecare vară la țară, să mâncăm tot ce dădea grădina și ce aveam în curte. Și da, cred că n-am fost un copil bolnav, nu mi-amintesc. Atâta prin clasa 10-a, că eram destul de mare, a avut să mă amigdalite, deci mi s-au umflat amigdalitele foarte tare, încât nu puteam nici să înghit nici apa la un moment dat. Și azi mi-a venit asta în minte, zic, stai un pic, am avut și eu provocări. Și știu că maică-mea nu mers cu mine, bineînțeles eram domnișoară, m-am dus la spital, mi-au făcut așa, era o policlinică pentru elevi și studenți și m-au trimis la operație. Bineînțeles, m-am dus, mi-am luat pijamaua, am ajuns în sala aia la triaj acolo, am început să întreb pe o asistentă, sau nu știu ce era, nu mai țin minte, infirmieră, asistentă, care probabil îmi dădea să mă luat la triaj, să-mi explice ce și cum. Și când mi-a zis ea ceva pe acolo, ce să facă, nu știu ce, și pe aia zice, după aia o să mănânci înghețată. În secunda 2, deci eu, cam în toată viața mea, mi-am urmat intuiția cumva. Și m-am ridicat, mi-am luat sacojica cu pijamalele și am ieșit. Dar aia face unde te duci? Să-mi iau înghețată. Dar nu, dragă, după ce te operează, eu o iau acum și am plecat acasă. Acasă am intrat. Ăsta maică mi-a dat ce? Ți-o dat drumul azi? Zic, nu mă mai operez. Am luat un colț de pâine, l-am înghițit, am simțit cum o curs puroiul la s-o spart și eu din ziua aia n-am mai avut, adică nu mi-amintesc să mai fi avut probleme vreodată. Dar nici cu amigdalidele n-am mai avut. Și zic, ia ce tare, zic, mi-am amintit asta astăzi. Așa, în general, n-am avut provocări mari, dar viața cum ne duce în multe direcții. La o anumită vârstă au început toate odată să vină. Dar acum știu de ce au venit, pentru că atunci nu știam că toate trăirile noastre, de fapt, ne duc... Corpul ne spune, hei, stai că nu-i bine. Și da, aveam la un moment dat, chiar dacă eram în Santorini, într-o insulă care nu ploua mai deloc toată vara, deci răceam și de 2-3 ori pe sezon, în timpul verii. După aia, iar înainte de a începe uleiurile, tot așa, deja eram un pic băgat ceva puțin, alergiile, da, și de acolo, bineînțeles, erau simptomele ca și cum aș fi fost răcită, dar până mi s-a confirmat, eu credeam că iar am răcit, erau alergii. Și când răceam atunci, deci eu primul simptom deja știam, până seara, dacă începea să mă doară gâtul, deci făceam laringită până jos, pur și simplu, nici nu așteptam că a doua zi pot să fiu bine, știam, mă țineau foarte mult. Da, când am aflat de la Alexandra, adică grupul, cred că a fost prima dată, chiar am 3 ani, zilele astea am făcut 3 ani. Deci atâta de repede am îmbrățișat ideea asta cu uleiurile, habar n-aveam de ele, deci n-am avut numai prin telefon ce astea, ce, cum. Au venit foarte... cu mare entuziasm așa să le folosesc, bineînțeles cu rețineri la început, dar tot ce urmăream, tot ce îmi trimiteau fetele, tot timpul le zic și la oamenii care vorbesc cu ei, le spun, oricât s-ar zice eu,
uite, o să-ți trimit live-uri, o să-ți trimit documentare. Trebuie tu singură să stai și să asculți. Pentru că fiecare, eu la un moment dat când am urmărit live-ul ăla de 4 ore, renumitul live de 4 ore, care toată lumea zice, n-am timp, ok, l-am văzut, nu mai țin minte, în perioade probabil, dar l-am revăzut. Și tot timpul, după ce îl terminam, zic, și dacă e adevărat? Pentru că nu eram convins, oricât mi-ar fi spus Sorina sau Alexandra, uite că de fapt nu, noi singuri trebuie să ne luăm lecțiile astea și noi cu mintea noastră să vedem. Și eu tot îmi puneam întrebarea, și dacă e adevărat, hai să caut mai departe, hai să mai văd și altceva. Și da, eu pot să spun că eu de 3 ani, eu n-am avut nici măcar un simptom de răceală. Simptom mai am așa, pentru că, într-adevăr, știu unde trebuie să lucrez cu alergiile, dar și alea nu le mai am cum le-am avut. Mai curg un pic cu ochișorii, ăsta. Cum am ghidat eu? La început, bineînțeles, mi-am luat foarte repede câteva cărțulii. Am vrut să văd ce cu NMG-ul ăsta, deci atâta cât pot eu să înțeleg. Că mulți zic, păi tu ai timp, că tu ai... Nu. Deci atâta cât am vrut, că nu pot să acumulez atâta de la început. Și țin minte că în 6 luni eu deja atâta eram din puternicită, așa eram de sigură pe tot. Că în momentul când a venit așa frumoasă asta perioadă, pentru mine a fost minunată, de ăștia de 2 ani, e trezirea mea de fapt asta. Eram atâta de încrezătoare că adică nu credeam, știam că nu mai poate să mi se întâmple nimic. De ce? Că de multe ori când am văzut că eu nu mai fac nici răceli, hai că au fost crizele de bil, au fost mai multe, m-am dus înapoi, deci citind cât de cât din NMG, care sunt conflictele, ce scoale, așa, m-am dus și mi-aminteam trăirile mele din perioada când aveam unele simptome sau când am ajuns la medic și să-mi spună. Și m-am analizat cum eram atunci, eram veselă, nu, mi-am amintit tot. Și atunci am făcut legătura, deci toată starea mea să mai vezi Da, și am înțeles singură și de asta încurajez pe toată lumea cât de puțin să ne urmărească pe grupuri. Sunt atâtea live-uri. Apoi mi-a plăcut foarte mult să urmăresc. Eu prima dată început pe YouTube, oricine poate avea informațiile astea. Greg Brandon, Bruce Lipton, deci atâta videourile alea care le găseam acolo, atâta de mult îmi plăceau și tot timpul mi se făceau, deci vibrația, energie, ce fac uleiurile? Asta, și zic, gata, asta e adevărat, deci nu poate nimeni să mai întoarcă de la asta. Și de multe ori cu intuiția, da, eu n-am avut niciodată un protocol, așa să zic, îl urmez. Începeam câte unul, dar nu mi-a lipsit niciodată. Mulți mă întreabă, nu devii dependent? Păi dacă în fiecare zi, eu, de exemplu, am început să nu mai am creme, nu mai am loțiuni din astea nu tot le cumpăram și înainte și le foloseam, acum am astea. Adaug uleiul, șamponul, dacă n-am șamponul tot timpul de la doTERRA, s-o mai întâmplat să nu-l găsesc în shop sau ăsta, îmi adaug în șamponul meu. Deci iar am folosit uleiul sau că zicea pe ei, folosesc în fiecare zi. Sau dacă îmi formez blenduri. Și atunci, iar nu trebuie mult. Și eu am văzut pe mine că am fost în preajma tuturor din casă aproape care au răcit, aveau simptome de așa, da? Am stat lângă ei, dar nimeni nu-și punea întrebarea după aia, tu de ce n-ai luat? Tu de ce nu pățești nimic? Păi nu, că eu mă ungeam cu uleiuri. De luat intern, să știți că nu iau foarte multe, dar nu lipsesc nici într-o zi, câte ceva. Acum, uite, de exemplu, când văzusem oracul pentru uleiurile esențiale și mai tot timpul aveam clov în casă, zic, wow, uite, fac 10 zile cu clov sau că da. Acum mi-am luat turmenicul și iar tot așa, fac diverse. Dar de ce le fac? De exemplu, acum mirul îl iau intern pentru că am o provocare la un dinte, da? Dar el știu că nu face numai la dinte.
Și nu-i greu deloc, deci și am siguranța lor. Deci atât azi încrezătoare în ele că toate studiate dinainte de a ajunge în mâna noastră. Și aș mai fi vrut să zic ceva, da. În fiecare lună, deci chiar dacă, da, acum îmi iau și din banii de la doTERRA, da? Pentru că nu m-am oprit nicio secundă să nu dau mai departe, dar cum, nu mă duc la ușa nimănui, da? Transmit. Găsesc diverse ocazii. Cine vrea să asculte și interesat, sigur vine. Și n-am cum să mă opresc pentru că m-au susținut atâta de mult în felul meu de a fi. Și nu cred că dacă chiar cineva îmi zicea că ar vrea să ducă, nu știu ce, să facă, zic ok. Eu cred că nu aveam atâta răbdare și atâta seti de cunoaștere dacă nu erau primate uleiurile și asta o spun la oricine. Pentru că da, și înainte îmi plăcea, dar nu atât. Și mă bucur pentru asta, că mi-a schimbat total felul de a gândi, absolut tot. Și da, uleiurile m-au educat, doTERRA. Și după aia noi toți care venim, fiecare aducem câte un plus de informație și atât îmi place că toate se schimbă și așa comunități mici, eu văd așa o lume atât de frumoasă în câțiva ani, frumoasă în sensul așa, nu putem fi toți, dar e fain. Întreabă-mă ceva, te rog, că văd că nu mai am... Nu mai ai material? Eu zic că ai foarte mult. Am, dar știi... Elena, uite, eu înainte să întrerup pe Facebook ca să stăm ulterior pe Zoom și să mai întrebăm lucruri personale sau oamenii, cei care sunt cu noi, dacă vor să vă întrebe pe voi ceva, pe tine, Anca sau Nicoleta. Vreau să te întreb acum, la prima mână, dacă vine acum cineva, să zicem, și zici, Doamne, nu mai pot, m-am săturat cu răcelile astea, dacă nu, tu la prima mână ce-i recomanzi? Păi ce-i recomand prima mână? Că nu știu, normal, ce cauți pe casă, zic. Da, o angoadă, aerul și aplicări. Deci, cum îmi făceam eu, că îți dai seama, bate cineva la ușă, să te duci cu unul, că au rețineri mulți să înghită un ulei. Deci aplicări, cât de des și cei care îți deschizi și nu se tem și îi arăt, uite, vezi, iau și eu intern sau hai să facem un pic de mere. Aplicări, o angoard, Melaleuca aer. Da, ele sunt multe, de exemplu, eu și chiar dacă nu aveam astea în casă, aveam Siderud, aveam, știu eu, diverse și toate. Uite, de exemplu, țin minte că la început eu când am vrut să-mi comand Symphony of the Cells și era cumva coperta cu, știi că era nu știu dacă mai există acolo, fișa aia din 2 pagini cartonate, sistemele și asta. Ei, și când mi-am venit acasă, a venit aia. Și interesant că acolo îți puse pe sisteme și am început eu cât de cât să mă uit și într-o zi zic, ia să văd, am ales un ulei. Hai să văd pe ce sistem e bun ăla. Și culmea că foarte mult era pe imunitar. Deci dacă te duci și cauți astea, o sumedenie de uleiuri erau imunitar, sistemul imunitar, adică astea. Zic, ia ce tare, înseamnă că și n-a tot felul de căutări de-a mele, mi-am ordonat eu așa cumva. N-am ăla, orice ulei, aplică-l. Da. Bineînțeles, eu am experiențe multe, îți dai seama. De exemplu, cineva a avut numai oregano în casă, ții minte asta chiar la începuturilor. Și i-am zis, și persoana aia, deci chiar oregano ăla i-a rămas iubirea ei. Când numai oregano ăla și ăla diluat, că era luat de la o coafeză care s-o gândit pentru unghii, hai să mai punem și niște ulei purtător. Și de ce știu asta? Pentru că ea îl înghițea. Și eu nu venea să crezi, cum îlei direct așa? O, da, e bun. Și pe când eu venit uleiul ei, când și-a făcut cont, mă stă, păi tu, ce oregano e ăsta? Că am crezut că nebunesc. Stai.
Exact, el a fost lungit. Ok, mulțumește și pentru ăla că tu atunci ai putut să-l înghiți și ai ieșit din așa marea răceală care era la modă. Și da, astea aș recomanda și mai ales, hai să zicem, la copii tot așa. Chiar săptămânile trecute am avut și la mămică balans, copilașul a plecat des, pe spate, pe tălpi, în funcție de vârstă și în 3 uleiuri să aibă și tot să face. Cât de cât un echilibru. Practic, despre asta e important, să aducem un pic corpul în echilibru atunci când arde, cum zic eu, da? De fapt nu arde, de fapt corpul îți dă alte... Da, uite, și încă ceva, deci cum m-am educat eu, până la urmă asta e că nu vrem niciuna dintre noi, nu vrem să convingem pe nimeni, doar inspirăm pe alții, așa cum și noi ne inspirăm de la alții. Da, am învățat în timp, de exemplu, cum să mă debarasez de chiar uleiurile, chiar dacă le ai în fiecare zi sau... Da, am aflat de tehnicile astea, de eliberare emoțională, de Ho'oponopono. Ce e atât de greu când te masează un gând ăla care tot îl rumeci, cum făceam eu înainte, după o contradicție sau eu știu ce, și noaptea, trebuia să-i zic așa, dar ce mi-a zis așa, dar tot felul de situații avem în fiecare zi. Și atunci mă opresc frumos, înainte mai aveam o tehnică, dădeam muzica tare și dansam. Era mai tânără. Acum încep să mă detașez, zic ok, la ce-mi folosești asta și încep să spun astea. Da, Ho'oponopono, mai fac și astea. E importantă. Da, știu, dar asta m-a ajutat pe mine foarte mult. N-are nicio treabă. Nu, am glumit, nu, și acum stai liniștită, Doamne, nu, dar vreau să zic că, da, dansul nu poți să-l practici nicăieri, auzi oriunde. Apropo de stradă, când te masează gândurile alea, să te apuci să dansezi și atunci zici afirmațiile și astea care le ai. Apropo de oregano, pentru cunoștința ta care a folosit oregano acolo, oregano este uleiul care dă curajul de a rămâne în luptă și a continua lupta, practic. Când mă uitam acolo și vezi că nu degeaba l-au avut ea acolo. Da, deci ea îmi spunea, fără să cunoască nimic, nici măcar nu avea răbdare să uite pe grup, oricum nu era ea în situația asta, dar ea îl descria. Și când m-am dus și i-am trimis descrierea care sunt astea, deci atâta era de simpatică, că nu pot să cred, așa parcă scotea de mine, parcă m-am eliberat de tot, parcă și zic, wow, zic, ce tare, zic, știam sigur că ea nu a citit, că nu, tot îi spuneam, vezi grupul ăla, intră, vezi că te-am etichetat. Da, foarte interesant. Și deci chiar experiențele altora, încă eu așa eram de bucuroasă când venea careva și zicea, uite pentru ceva, fai, du-te la căutări să văd ce, cum, fascinant, zic, uite ce multe învăț, am învățat tot felul de denumiri, de diagnostice, da. Da, și cu asta mă ajut și cumva în momentul când știi că nu știu acum, un pic pot să zic că sunt imună. Ești liberă, nu ești liberă, da. Păi exact asta, ce ai zis înainte. Deci, pentru că știu că toți trăim în fiecare zi, nu suntem nici pe norișorul roz, dar un pic de informație, un pic de aici, de acolo, atât când ți-e necesar și oricum nu se opresc niciodată, dar vin și le primești altfel. Da, eu la început ziceam, da, lasă că să mai caut, să mai citesc, să mai fac. Nu, asta nu se termină niciodată. De-aia am zis, ok, hai să dau cât am până aici. Și da, reușesc. Da. Și mă bucur. Și ieri. Deci la mine nu este zis. Da. Nu mă întâlnesc cu cineva să nu știu. Mă bucur că acum chiar îmi povestea Marina și fată din echipă, cazul o mămică a fost la doctor
că tocmai o căutase pe ea, că era vecină și de la doctor cu ce a ieșit? Că mămica s-a dus și a zis, nu mai vreau medicamente. Și a ieșit cu un blend. De la doctor. Pentru o bubiță pe limbă, o candida. Și apoi i-am zis, ok, ce alege? Nu vrea singură să vadă? Ba da, ok. Și atunci, așa că e fain? Da. Da. Și a zis, uite, ai astea. Și a zis doctorița și mă bucur când aud chestiile astea și se schimbă ceva frumos. Se schimbă multe. Se schimbă multe. Da, da, da. Și foarte repede. Și încă ceva, de multe ori, știi, avem situații când eu nu pot să zic în echipa mea, deci oamenii care mi s-au alăturat așa, deci tot timpul adică n-au venit cu provocări foarte mari, dar e atât de bine să îmbrățișeze asta înainte, nu când n-ai cum să explici unui om atunci când arde, uite, trebuie să vezi și aia și asta și asta tot din discuții așa care le am, le transmit asta, cât poate să dea și mai departe. Deci nu iei uleiurile pentru un moft. Nu. Pentru că în momentul când tu nu ai cunoștință nici măcar de ce ai, știu eu, inflamația aia, tumoarea aia, hai să vorbim și așa, că normal, nu? Cum poți să-l ajuți atunci? Eu am întâlnit. N-ai cum, că omul ăla n-aude. Cum să te duci tu acum să-i spui că de fapt exact, e mai complicat să le explici în momente de astea de criză de lucruri noi. Da, păi nu ai cum, că nici nu te aud. Practic nu aud ceea ce le spui. Și n-au cum. Da. Da. Mulțumesc de invitație și nu știu acum ce am... Noi te-am auzit în seara asta și v-am auzit în seara asta și pe tine, Elena, și pe Anca și pe Nicoleta. Vă mulțumesc tare, tare mult. Eu am să opresc acum înregistrarea de pe Facebook și o să stăm așa într-un cadru mai intim pe Zoom și invit pe toată lumea, dacă au întrebări personale, să ni se alăture cu noi în aceste Zoom-uri. Eu cum vreau să închid această săptămână și vă invit și luna următoare. O să avem un subiect minunat, se numește comunicarea în cuplu. O să fie un alt fel sau o alt fel de săptămână de îndrumare. Eu vreau să închid am fost la un moment dat într-o sesiune din asta de Zoom și cineva spunea că împărtășește uleiurile esențiale cu toată lumea și menționa de partea asta de a îți împărtăși experiențele și cât de important este acest lucru, pentru că s-ar putea să fii răspunsul la rugăciunea cuiva. Și pentru mine a fost wow, pentru că nu ne dăm seama cam care este impactul nostru până când primim oameni în viața noastră și nu numai vin, ne sunt trimiși la un moment dat ca să le răspundem la anumite rugăciuni. Eu tare, tare vă mulțumesc, am să închid înregistrarea pe Facebook și vă aștept și luna viitoare.